Bun venit pe canalul Tarot Lovers. Să vedem ce avem pentru ascendent, lună, soare în Leu pentru luna decembrie. Chiar dacă a început luna, vedem, poate Moș Crăciun va aduce și vouă ceva. Nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul dacă simțiți că rezonați. Și pentru voi să știți că este gratis să vă abonați. Pentru mine personal este un semn de încurajare, sprijin și vizibilitate. Pentru că cei mai mulți creatori au început deja să posteze numai în limba engleză și acest lucru este pentru că în sfârșit li se deschid noi uși. 3 de cupe, vedeți? Iar nouă nu ni se aduce absolut nimic de pe YouTube. 3-ul acesta de cupe vă dă ca răspuns că în momentul în care suntem uniți și că devenim și noi în limba română vizibil, ne ajută extraordinar de mult, chiar dacă eu văd că pe acest canal 70% din cei care vizionează de fapt nu se abonează. Asta n-aș putea să spun de ce, dar poate că asta este. Deci, această carte a căzut pur și simplu. Începem cu această abundență. Poate fi o prietenie, o frăție, un grup de oameni care vă ajută, sau poate că este inspirația care a venit acum în timp ce eu vorbesc. Aici aveți un 6 de bâte care se combină foarte frumos cu acest 3 de cupe. Deci posibil pentru unii dintre voi să aveți un mare succes la locul de muncă, au superiorii să fie mulțumiți de voi. Diavolul. Vom vedea despre ce este vorba, mai ales atunci când o vom clarifica. 10 de monede și 7 de spade. Ok. Aici avem 6 de cupe și 3 de monede, niște planuri pe care voi ar trebui să le puneți în aplicare, și 6 de cupe ține de prietenii vechi, copilărie sau poate chiar ceva ce aveți de-a face cu copiii voștri. Să vedem despre ce este vorba aici cu diavolul, 10 de monede. Aici posibil să vă implicați în ceva în care să aduceți profituri, dar este deja de aici, de la prima. Diavolul, vom vedea de fapt care este energia respectivă, ce încearcă să ne spună. Opt de monede, împărăteasa. Pentru unii dintre voi, optul acesta de monede, poate că etica voastră profesională se îmbunătățește, poate că cei care doresc să studieze sau doresc să facă, știu eu, o specializare, le aduce de fapt o propulsare, să zicem, către un post mai bun. Împărăteasa este bineînțeles legat de 3-ul acesta de cupe, care ne arată de fapt îmbunătățirea financiară, dar pentru unii dintre voi, atunci când aveți de-a face cu optul ăsta de monede, când tu încerci să construiești ceva, împărăteasa ține de Venus. Venus este mașina, Venus sunt pietrele prețioase, diamante, genul acesta. În momentul în care voi aveți optul ăsta de monede, lucrezi cu mâinile pentru a face ceva și a da putere, posibil ca unii dintre voi chiar să vă implicați într-o afacere cu bijuterii, care cu siguranță va aduce niște profituri extraordinar de bune. Dar asta înseamnă multă muncă cu diavolul. Deci, vă trebuie de fapt un sprijin emoțional aici, pentru că diavolul este
o metodă de a lucra fără a te opri și cu siguranță se îmbunătățește ceva. Să vedem despre ce este vorba aici. 5 de spade, 10 de cupe, este siguranța familiei tale. Cei care aveți o poziție înaltă, poate în politică sau ceva la care vă îngrijorează de fapt siguranța familiei, este poate datorită conflictelor pe care le aveți cu unii prieteni sau ceva la care ar trebui să fii foarte atent dacă vei intra într-o relație nouă, pentru că cinciul acesta de spade îți spune că ai mai trecut cândva prin ceva, printr-un eșec emoțional. Deci, aici este de fapt o îngrijorare, nu este ceva material. 10 de monede sunt banii familiei. Wow, aici este energia voastră, regele de bâte, este acțiunea voastră și 4 de bâte, un succes extraordinar, recunoaștere, deci e ceva foarte bun. Deci aici cred că este mai mult pe sistem psihologic, aș spune, da? Dar fiți foarte atenți pentru că diavolul scoate posibil pentru unii dintre voi o imagine a aroganței și poate că de aceea există și un conflict. Dar aici cu siguranță aveți un mare succes. Poate pentru unii dintre voi este un proiect pe care l-ați avut înainte și abia acum se văd rezultatele. Să vedem 7 de spade, despre ce este vorba. 5 de monede, soarele. Am să vă spun intuitiv, personal, ce simt. Aici văd într-un fel sau altul că un obiect scump dispare. Soarele are de-a face în același moment cu tatăl, problemele oculare, dar 7 de spade are de-a face cu ceva care se sustrage. Se va face lumină, se va găsi ceva, veți afla de fapt, dar 5-ul acesta de monede, să știți că asta vă spune de pierderea respectivă. Ce altceva aș putea să vă spun, nu lăsați persoanele din exterior să interfereze cu problemele voastre, pentru că aveți 7 de spade, aveți și diavolul și aveți cartea familiei. Iar aici aveți spânzuratul. E un sacrificiu, un compromis. Lumea. Este ca și cum vi se pune lumea la picioare, vi se dă o posibilitate, poate chiar să călătoriți în exterior pentru ceva extraordinar de frumos, pentru că aici poate fi 3-ul acesta de cupe, poate fi o petrecere, un concert, poate fi orice extrem de mare în care se vede de fapt reputația voastră și acel compromis pe care voi îl faceți necrezând că veți ajunge acolo sau veți face ceva, dacă vi se oferă ceva, să o faceți. Și mare atenție aici cu 7 de spade și 5 de monede. Pentru unii pot fi cheltuieli, pentru alții poate fi de fapt un obiect scump care dispare și dar în același moment 5-ul acela de monede pot fi și niște cheltuieli la care nu vă așteptați sau pur și simplu nu le dați importanță și vă treziți că nu sunt bani în cont, da? Deci, iar 8-ul acesta de monede aici poate fi un examen competitiv sau poate fi pur și simplu ceva la care voi lucrați și aduceți beneficii
excelente pentru că aveți împărăteasa. Șaptele acela de spade îți dă multe lucruri să te gândești, un singur lucru să nu te gândești aici. Dacă eventual cei căsătoriți, noi căsătoriți, vă îndoiți, să zicem, de iubita voastră, soțul, soția, aici nu are de-a face cu așa ceva. Deci vă spun din start. Iar diavolul tot la fel. Aici este cu totul și cu totul altceva. Este ca și cum presimți că primești niște vești neplăcute de la un prieten, pentru că aveți 5 de spade, presimți că cineva vrea ca să, n-aș spune să-ți distrugă fericirea familiei, ci pur și simplu presimți că cineva vrea să se implice în problemele tale care nu ar trebui să se implice și este un fel de a te afecta în deciziile pe care voi le luați în casă. Și mai mult aș spune o problemă a stresului. Deci nu este ceva la care într-adevăr se activează. Vreau să văd care este de fapt sfatul pentru voi, pentru a vedea cum ați putea voi să vă eliberați din ceva și, bineînțeles, să aveți mare grijă la ceva la care într-adevăr strălucește exact ca un soare, ceva la care atrage pe altcineva, că ăsta este de fapt imaginea cuiva care încearcă să vă sustragă ceva. În primul rând aveți release și asta înseamnă să dai la o parte ceva din trecut. Poate că se repetă ceva și diavolul acela este de fapt ceva negativ, niște gânduri negative care nu ar trebui să le aveți și în momentul în care voi vă debarasați de ceva negativ, atunci dați drumul la noi oportunități în viața voastră. 6 de toamnă. Lucrurile bune pe care le-ai făcut se întorc către tine acum. Este ceva neașteptat care te ajută și vin bănuți în viața ta. Și pentru unii dintre voi, dacă tot vin acei bănuți, poate vă plătiți o datorie, pentru că în momentul în care plătiți o datorie, cu siguranță atunci se înmulțesc banii, pentru că dai universului mesajul că ai terminat acea datorie. Și cartea voastră. Deci, o decizie mai bună, aveți grijă de voi, nu e momentul să vă grăbiți în a lua acea decizie. Și încă o dată, regina aceasta de săbii vă spune să scoateți din viața voastră oamenii care pur și simplu nu vă servesc cu nimic. Acum este momentul în care atenția ta să fie pe cariera ta și mai ales cei care sunteți necăsătoriți, divorțați, pentru că acum îți spune, nu e timpul să faci o relație, sau să te legi în acea relație, cum este imaginea pe care o aveți aici de la diavol. Vedeți? O legătură toxică. Nu este timpul pentru așa ceva. Pentru voi acum este timpul să fii primul în carieră, pentru că atunci vei străluci, iar aici aveți și 3-ul acesta de primăvară care îți spune să faci un plan de acțiune. Deci aveți de 2 ori soarele atunci când voi, de fapt, cu siguranță veți alege succes în carieră și nu o legătură toxică. Și apropo de lucrul acesta, 2026 este anul soarelui. Cine dorește să vină la webinarul de pe 13 decembrie, veți învăța lucruri foarte bune de a vă propulsa nu numai în carieră, dar și financiar.
Cu acestea fiind, vă doresc o lună frumoasă, nu uitați să vă abonați, să activați clopoțelul dacă simțiți că rezonați și pur și simplu să-mi dați un semn de sprijin și încurajare. Numai bine, la revedere!